În episodul anterior am dat de 2 playeri invis care mi-au spus ceva foarte ciudat. Pregătește-te! Hai să te întâlnești cu cineva de care îți e 100% dor. Cine? O să vezi. Nu, spuneți cine că vă omor acum. Pe amândoi. Dar până atunci... Pregătește-te. Pentru ce? Ua! După asta am vrut să-i găsesc între mai multe chestii, pentru că nu știam cine sunt și ce mi-au zis nu am înțeles. Să iau gold block-ul ăsta. Am văzut o casă aici. Ia să vedem. Da, sincer n-am nevoie de niciun gold block să ia playerii noi. N-am ce face cu el. Ce-o fi casa aia? Plouă! Salut! Bună ziua! Bună ziua! Pot să intru? Da. Am venit și eu să vă întreb ceva. Da. Ce? Ați văzut niște playeri cu un trim roșu și cu un trim verde pe aici? Au trecut pe aici? Nu, am văzut pe geam unul cu verde, dar pe cel roșu nu l-am văzut. Și în ce direcție Auzi? s-a văzut la verde? Vrei să mă omor? Că ești full netherite. Nu, eu am venit cu gândul pașnice. Eu nu știu dacă am mai auzit de mine, dar vreau să salvez serverul de la anarhie. Ai auzit de mine? Mă numesc McClay. Nu. Salut. Și în ce direcție s-a dus? Mă... Cred că... încolo. Încolo, la orașul ăla? Da. Mhm. Ok, o să văd. Mersi. Vrei să-ți dau ceva Plăcere. pentru că m-ai ajutat? Da. De ce nu? Ai un ender chest? Nu. Cred că am la etaj. Hai să vedem. Dacă ai, pot să-ți dau ceva. Oh. Și poți să-ți și-l iau ender chest-ul? Da. N-ai ce face Dacă cu ai el, nevoie. mânălez, nu? Nu prea. Ce să-ți dau eu de aici? Uite, iau un totem. Uite, ia asta. Da, îmi place. Stai acolo. Uite, ia și astea. Mersi că m-a ajutat. Cu plăcere. Și îți mai dau ceva. Stai, să nu e nimic de aici. Ia. Mulțumesc. Cu plăcere. Spor aici. Zi bună. Da. Te pup. Te pup. Ok, hai să plecăm de aici. A zis în direcția aia. Hai să mergem. Cred că în direcția aia e orașul ăla. Mamă, ce repede merg cu ăsta. Tridentul ăsta. Cred că mai am un pic și ajung. Nu știu cât mai am, dar mai am puțin, cred. Hai să văd. Cred că e încolo. Foarte mult am mers. Este așa. Am ajuns. Sunt în final. Hai să căutăm prin tot orașul. What? Salut?
Salut! Salut! Ai văzut cumva un player cu trim verde pe aici? Da, s-a dus în acest parchener. Și unde duce pelchenul ăsta? Ce e asta? La Farland. La Farlands? Adică tu vrei să zici că la 12 milioane de blocuri? Da? Parkenul ăsta? Așa mic? Acesta, da? Da. Vreau să mă duc și eu. Dar nu o să te las. Dar nu o să te las. Nu mă lași? Ok, te las. Nu mă lași. Ok. Vine cu mine. Doamnele, eu nu vreau să-ți fac rău, dar eu vreau să salvez serverul, gen. Băiatul ăla e foarte rău. Eu nu vreau să fac rău. Păi și de ce m-ai amenințat? Pentru că trebuie să mă duc. Dacă nu mă duc, nu pot salva serverul. El face rele. Uite și de aici o pernă jos. Opa. Ia, dă-te. Păi, mersi atunci. Ia să vedem. Cred că am găsit Farland. Am ajuns la Farland. No way. What? Ploaie? Bun. Îmi place ploaia. Hai să mergem. Trebuie să-l găsesc. Nu știu cine e, ce e cu el, dar trebuie să-l găsesc. Hai să mă uit peste tot. Cred că văd ceva în față. Cred că am găsit ceva. Ce e asta? Asta. What? El e. Iar ce cauți aici? Te caut pe tine. Vreau să te caut să știu cine ești. Ce caut aici? Ce cauți tu aici? Ce am făcut de mă cauți? Ce-ai făcut? Ce-ai făcut, întrebi? Ce-ai făcut, a? Ia. Ce mai scrii pe sign? Asta e baza mea. Nu mă mai știi? Pe bune? Nu? Cum adică nu mă mai știi? Ești băiatul care m-a amenințat. Care ai zis să mă pregătesc cu încă un băiat. What? Pop deja la băiatul tău. Nu știu cine e. Auziți, dar voi aveți un ender pe aici. Mi-ar prinde bine un ex. Te-am și eu un ex. Aici. Așa. Așa, așa. Așa. Fuge.
De ce sar, mă, că n-ai mace oricum? Nu vreau nimica de la tine, vreau doar să știu cine ești. Ce scrie? Tu mă vânezi, eu nu te vânez, a zis, nu știu cine era prietenul tău, să mă pregătesc. Asta e o amenințare și eu nu accept asta. Nu accept asta asupra mea. Ia mă că-ți dau eu o opție. A! Oh! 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 Da, da. Fugi. Fugi ca nobul. Fugi ca lași. Cred că aveam și o artificii. Ia stați așa. Artificii. Da, chiar. Artificii, bă. Chiar că. Dați-mi artificii. Acum ce mai ziceți, băieți? Oh my days. Opa! Nu! Și el Mace. What? Ia stai, ia stai. Rahul? Cum este posibil? Tu ai murit! Cum e posibil?
Cum? Cum ce vei face? Și prietenul tău cine era? Prietenul... Chiar vrei să știi? Nathan? Cum? Nu vrea afla niciodată? Zim cum? Zim cum? Zim cum, Rahul? Zim cum? Bro, cum este posibil să ți iei revive? Cum? What? Ți-am zis, nu vei afla. Adică, tu vrei să zici că Nathan e înapoi pe server? În momentul ăsta? El e pe server? El nu are bani pe server în acest moment? Și acum ce o să faci? Nu? Adică nu. Tocmai ai zis că nu, că și-a luat revive. Că e și el aici. Cum adică nu? E pe server, dar nu e aici. Mă rog, e pe server. Cum e posibil? Și de ce ai zis tu și Nathan că trebuie să mă pregătesc? Ce o să se întâmple? What? Bro, ce se întâmplă? Vei afla. Voi afla. Era Rahul, care el a murit de foarte mult timp. Bă, dar totul are sens acum. Totul are sens. Băieții aia care m-au atacat, ăia 4, au zis că o să se întoarcă Nathan. Are sens. Are sens. Păi și ce o să se întâmple cu serverul de acum? Nu știu. Dar tot ce știu e că nu e bine. Și trebuie să apăr toți playerii noi și playerii care n-au făcut nimic de pericol. Pentru că eu sunt pe serverul ăsta pentru asta. Nu știu ce să mai fac după ce știu că Rahul și Nathan sunt în viață. Nu mă mai simt în siguranță. Salut? Clay, Lloyd? m-ai prins la cel mai prost moment posibil. Te urăsc atât de mult. Omule, nu vezi ce ghirai? Poți să mori ori când, gen, dacă vreau. Nu vreau să mă bat. Nu vreau să mă bat. Atunci ce vrei de la mine? Ascultă, mi-ai făcut atât de multe chestii rele pe server
și m-ai lăsat fără gear. Bine, mai am 2 piese care sunt pe complet 1 durabilitate. Și, da. Mm. Doar poți să mă urmezi puțin? Ok, o să te urmez. Și știu că nu o să mă omor pentru că te văd în ce hal ești. Am încredere în tine. Unde mă duci? Uite să mergi jos? Ok. Unde mă duci? Bro. Mergi prin apă, e mai repede. Asta încerc. Mamă, ce bun ești. Ok, te aștept. Mergi tu în față. Ok. Ascultă. Mi-ai făcut atât de multe chestii rele pe server. Încă, De ce? Wait, simt stai. că nu mai suport. De ce e voi de acolo? Chiar simt că nu mai suport. Mi-ai distrus toată viața. Și, în primul rând, înainte să zic tot ce am de zis, mi-a fost spus să îți dau chestia asta. Chiar dacă eu nu voiam, nu prea contează. Ok. O citesc eu după. Spus. Mi-ai distrus absolut toată viața de pe server. Simt că și dacă mi-aș da gear și aș încerca să te bat din nou și chiar și dacă te-aș omorâ, n-aș rezolva absolut nimic. Și de asta, și pentru că m-ai lăsat fără absolut nimic de făcut pe server, am o ultimă dorință totuși. Și doar tu poți să faci asta să se întâmple. Aș putea să îți am mail-ul pentru o secundă? Da, sigur, am un mace aici. Dacă vrei, poți să-l ai un pic. Mersi. Ce- I guess. De ce faci asta? Și de Pa! ce vrei mace? Bro, what? Clay de la Zihor. Dragă Clay, cartea asta este scrisă de mine, personal, Zihor, cel mai bun prieten al tău. Eu am fost capturat de către Nathan, cu prietenul meu Tusfi. Cred că ai mai auzit de el în orașul care m-ai găsit. Am fost prinși într-o închisoare și am fost puși să minăm ca sclavi. După câteva zile, un player a scăpat din închisoare și aproape toate gărzile s-au dus să-l vâneze. Mai rămăseseră câteva. După asta, eu cu Tusfi am decis ca unul dintre noi să scape, să facă ghir, să scape pe celălalt. Eu am decis să ies, am plecat din zona aia și planul meu era să-l găsesc pe Tusfi și să-l salvez. Eu rămăsesem fără mâncare și nu era niciun animal în jur, pentru că era deșert. Până la urmă, eu am ajuns la o casă, acolo era un player care avea în plan să mă moare. Cred că când citești cartea asta, am murit. Mersi că ai fost prietenul meu tot timpul ăsta, ai fost un prieten foarte bun, dar o să ne mai vedem într-o zi. Dar poate o să ne mai vedem într-o zi. Succes cu Nathan. Asta ce e? Asta nu e codul Morse? Nu știu, trebuie să găsesc pe cineva să vadă ce codul ăsta, dar... Zeno a murit? Adică Zihor a murit? What? Ok, mai e ceva aici. Te urăsc. By Lloyd. Dragă Măcli, dacă citești asta, sunt mort. Vreau să realizez că mi-ai distrus viața. Mi-ai distrus armata de 50 de playeri. Mi-ai ruinat șansa de a fi regele serverului și ce mai important, mi-ai distrus casa. Bah.
chiar dacă nu voi mai fi pe server, nu te voi uita niciodată. Nu te voi uita vreodată. Nei. Niciodată. Am scris această carte pentru tine, ca să trăiești cu acest fapt pe inimă. Ai ucis un om inocent. Bro, what do you mean te-am ucis eu? Ok. Interesantă cartea asta. Asta lui Zeno, zic. Dar cum a murit? What? Ok, o să fac ceva foarte risky, dar tot încerc. Au. Wow, ce satisfying e. Au, ok, hai să plec de aici. Bă, dacă chiar Zeno a murit, trebuie să găsesc de ce. Băi, de asta așa. Trebuie să iau și eu ender chest-ul ăla. Că nu mai am ender chest. Este așa. Du jos. Să iau ăla. Bă, de asta așa. Până la urmă am ajuns la o casă și acolo era un player. Deșert. Care avea în plan să mă omoare. Cred că știu cine e playerul ăla. Cred că știu cine e playerul ăla. Și trebuie să-l găsesc. Cred că știu. Când am mers să-l găsesc pe Rahul, că acum știu cine e, l-am găsit pe el și mi-a zis unde e. În ce direcție s-a dus. Cred că el l-a omorât pe Zeno, pe Zihor. Dar totuși e un mesaj în codul Morse acolo. Și nu știu ce e. Trebuie să găsesc ce e. Poate fi orice indiciu. Până și cel mai mic indiciu acum contează, pentru că totul e... Trebuie să-l găsesc pe Nathan să vorbesc cu el. Pentru că Nathan vrea numai rău pe serverul ăsta. Nu ar fi trebuit să-i cer gear și să nu-i fi dat nimic. Sau să-i cer să mă ajute la mafia, la civilizația invizibilă. Nu ar fi trebuit să fac nimic, că toate astea sunt vina mea acum. Cred. Dar bine, eu n-am făcut nimic după asta. Trebuie să-l găsesc pe Nathan. Și cred că știu cum voi face asta. Știu cum voi face asta. Rahul, vin după tine. Dacă ți-a plăcut videoul, nu uita să te și abonezi, să faci și 10 ca abonați. Mulțumesc!